Emi de la Khmer, deci avem Sumer și Khmer cu Q. Am visat acest cuvânt. În cea mai veche vârstă de viață a Pământului. Într-o diagramă anterioară, știi? Deci de la Khmer la cartografierea submarină a întregului Pământ și sub gheață din cer, din satelit. From Khmer to the mapping of the submarine area of Earth and under ices, Antarctica, for instance, from heaven, from sky, from powerful satellites.